Eu mă numesc Mirabela Moroianu, colega mea Alina m-a prezentat la început. Mă ocup în HP pe partea de consultanță tehnică, să zicem cu specific pe profile de storage, dar pot să desfădui și partea de proces servere, storage și un pic așa de networking. Și astăzi, împreună odată cu colegii mei și cu partenerii noștri, aș vrea să vă povestim un pic despre ce înseamnă Converge Systems și ce înseamnă OneView și cam, să zicem, cumva spre ce mergem noi. Și cumva, înainte de asta, noroc cu Sebastian că mi-a ridicat cu Bavigea la filă, ce am făcut acum un an, adică despre ce vorbeam acum un an. Vorbeam despre Converge Infrastructure, adică infrastructură convergentă, cum ne strânge pe toate sub aceeași, să zicem, umbrelă. Adică, noi vorbim de fier, în continuare, la baza care cumva te ajută să susțină anumite deployment-ul pe anumite soluții și apoi cum putem să ușurăm managementul acestora. Și atunci aveam nevoie, să zicem, să strângem sub aceeași umbrelă parte de procesare, storage, networking, servicii atașate și după aceea toate sub, să zicem, aceeași consolă de management. O întrebare a noastră, câți dintre dumneavoastră ați auzit despre OneView? Ok, ILO, SIM. Ok, bun, hai că încep să-mi revin. Bun, deci, hai să zicem așa, servere de 380. Ok, hai că e mai bine, mulțumesc. Bun, deci, și mai așa, în urmă, mai cu un an, încercam să facem, să zicem, să facem trecerea de la servere racabile la blade-uri. Am început să avem blade-uri, de exemplu, da? Și încet ne consolidăm, facem această consolidare. Deci, pas cu pas, investim, inovăm și ajungem cumva împreună să ținem pasul cu tehnologia sau cumva să încercăm să fim înaintea ei. Bun. Cam ce provocări avem noi cu toții în această, să zicem, simt câteodată că alergăm undeva spre ceva. Cam cu ce situații ne confruntăm noi zi de zi. Ne este greu să facem o bugetare din ce în ce mai greu să facem o bugetare pe un termen mai lung. Avem nevoie să dăm deployment la o infrastructură acum, dacă se poate, sau ieri, în cele mai multe cazuri. Cam cu ce ne mai confruntăm? Cu ce vă mai confruntați? Până la urmă, timpul de răspuns, da? Cred. Timpul de răspuns, odată la cerințele de business. Să menținem niște KPI-uri pe care cumva business-ul ni cer. Da? Și o lipsă de standardizare. Ok. Pe diverse tehnologii. Pe diverse tehnologii, da. Da. Bun. Ce probleme am putea să spunem cum avem? Nu neapărat probleme. Provocări. Cam la ce mai trebuie să mai ținem noi? Să mai facem față. Ajungem cumva cam peste 3-5 ani cu tehnologiei să fie fantastic și cumva să avem nevoie de, să zicem, o soluție care să ne ajute să dăm la o parte infrastructura pe care o avem prezentă și să o înlocuim cu ceva nou. Să ținem, să zicem, pasul cu asta. Dar cel mai mult ne termină, cred, asta cu răspunsul, da? Să răspundem acum, imediat, repede, cât mai deployment-ul pe partea de resurse. Cred, nu știu, cam așa la concluzia asta am ajuns. Și atunci, cumva s-au făcut, să zicem, niște verticale, niște cercetări, am verificat, am întrebat, follow-up, am ținut legătura cu oamenii, nu doar la nivel de România, ci la nivel de ce se întâmplă în lume. Și am ajuns la aceste concluzii. Că am nevoie să reduc costurile, să
să eficientizez partea operațională. Am nevoie să merg, să provizionez toți. Primesc ajutor din toate părțile pe partea de cloud. Iar trebuie să am o infrastructură pe care să fac deployment-ul. Mobilitatea. În sesiunile care urmează, o să observați o serie de soluții care s-au găsit astfel încât să fim cât mai mobili, să răspundem cât mai repede la business. Și să zicem, toată povestea aceasta despre Big Data, am foarte multă informație din foarte multe bloguri și am nevoie să primesc, să am o analiză pe informația asta nestructurată. Da? Deci să-mi, nu știu, am foarte multe liste de vânzări sau niște date, etc. și am nevoie să știu pe ce profil se încarcă un anumit unde se creează un anumit profil de utilizator. Și am nevoie de analiză de genul ăsta. Deci pentru toate aceste, să zicem, provocări pe care le avem noi și la care răspunde pe partea de tehnologie și avans de tehnologie, unde suntem cu toții, există o serie de soluții la care noi ne gândim. Și deci, cum spuneam, anul trecut vă povesteam despre infrastructură convergentă. Cumva ajung ca toate componentele astea să aibă părți, să zicem, separate de management și cumva am nevoie să ajung să fac convergența asta ca să răspund as a service. Cam asta este. Pentru orice. Storage as a service, procesare ca un serviciu, totul ca un serviciu. Totul se oferă în ziua de astăzi ca un serviciu. Ce mi aș vrea, cumva să fim pregătiți și să ne legăm de zona de cloud, pentru că în momentul de față, configurarea tradițională a unui data center, pentru a ne putea integra în cloud acolo, trebuie să ajungem într-o zonă de converge. Exact. Dacă nu putem să fim exclusiv în cloud și, din păcate, situația se întâmplă de multe ori. Nu poți să pui orice în cloud exclusiv, pentru că poate ai probleme cu standardizarea, poate ai probleme cu confidențialitatea, trebuie să instalăm în Exact. Și atunci am nevoie de o convergență. Am nevoie de un model hibrid, să zicem. Poate că anumite aplicații le pot pune în cloud, poate că anumite teste le pot face așa, dar funcție de diverse cerințe, ca, să zicem că ține de legislație, că ține de poate specificul business-ului în care sunt, am nevoie de această mobilitate, de această structură hibridă. Da? Și atunci, cam spre asta mergem. Deci, pas cu pas, încet mergem spre această infrastructură care are la bază oferirea de servicii, care să răspundă, să poată fi cuantificate, să zicem. Când mi s-a terminat serviciul ăsta, pot să zic, aceasta este factura, achitanța, vă mulțumesc, mergem mai departe. Să oferim, nu știu, performanță ca un serviciu, resurse ca un serviciu, da? Bun. Și atunci, pentru a răspunde la toate cerințele astea, pe partea de infrastructură, să zicem, general valabil, că vorbesc despre cloud, cum mi-a povestit Cătălin, despre mobilitate, despre analiză de big data, pentru fiecare, să zicem că aș avea nevoie să pot face managementul ăsta, nu știu, simplu, rapid și eficient, să zicem. Bun. Și atunci, pentru aceste verticale, am ajuns încet de la SIM, deci de pe platforma de management, de pe serverele locabile, să aducem mai multă tehnologie, inovație pe componentele de IO Advanced, adică managementul serverelor. Mai sus am început să povestim despre IO Inside Control și acum am ajuns la OneView. Deci spuneți că nu ne-ați auzit povestind sau nu v-ați jucat până acum cu OneView. Da? Bună? Am făcut OneView una din prezentări pe dumneavoastră, dar n-am avut ocazia să mă pe mine. Ok. Deci, puteți să dați jos, să-l testați pe infrastructura voastră, cu ce vă ajută. Care e scopul lui?
Deci ce face acest OneView? Hai să zicem așa. Vreau să provizionez o server, da? Pot din această consolă să fac profilarea serverului, șasiul din el, partea de conectare și pot chiar să aloc volume, deci pot să aloc un volum din storage-ul meu, din această consolă, dintr-o singură consolă. Adică, mă rog, storage-ul meu este, să zicem, în cazul particular 3 par. Da? Despre 3 par ați auzit? StoreServe? Ok, hai. Bun. Așa. Bun. Deci, consola OneView de management strânge cumva sub aceeași umbrelă serverele, conectivitatea de Virtual Connect. Ok, bună. Așa. Și componentele de storage, astfel încât să fie mult mai ușor profilarea serverelor, da? Și atunci hosturile mele să reușesc să le pun în producție foarte repede, da? Deci cu asta am ajutat acest OneView. După aceea, dacă vreau mai departe să încep să ofer ca un serviciu componentele mele din infrastructură, merg în platforma de cloud, care acum la noi se numește Helion. Noi aici avem investit foarte mult în această componentă și foarte mult cu comunitatea de, să zicem, OpenStack. Adică putem să aducem orice să dezvoltăm ca oferire de servicii pe platforma Helion, împreună cu, să zicem, toți mari jucători de pe piață. Mari sau mici jucători de pe piață. Și ceea ce privește partea de Big Data, să zicem, acest management extension, de exemplu, pentru platforma de OneView, deci peste, să zicem, modulul acesta de provizionare, de management, pot să mai fac un fel de operational analytics, de exemplu. Să urmăresc, să fac o analiză despre ce s-a întâmplat cu datele mele din infrastructură. Bun. Deci acestea ar fi cumva de ce workload-urile respective, cu ce partea de management oferire ca un serviciu și la bază care sunt arhitecturile și care sunt componentele, serviciile care răspund pentru aceste cerințe. Și de aceea noi le-am numit Converged Infrastructure Solutions. Da? Ce sunt aceste Converged Infrastructure Solutions? Să zicem că sunt pachete de echipamente care conțin. Deci am rack-ul, am partea de networking, blade-urile în internet closure, module de virtual connect pentru partea de infrastructură convergent. Deci am convergență cam la toate nivelele. Storage, partea de storage și managementul lor. Bineînțeles, toate împreună cu partea de servicii. Bun. Cu ce mă ajută aceste Converged Systems? Mă ajută să zicem că aceste echipamente pot fi, de fapt, soluția aceasta, dulapul ăsta, poate veni direct la cheie la dumneavoastră în data center. Adică, inclusiv cu partea de cablare, IP-ul, lucruri de genul acesta. Și poate scurta foarte mult timpul de development când am o asemenea situație. Cumva știu că sunt anumite, până la un anumit nivel, poți să preinstalezi chiar niște sisteme de operare, lucruri de genul acesta. Da? Și pentru fiecare, să zicem, cerință de sus și pentru anumite pachete, să zicem, de utilizatori, poate răspunde una din aceste componente. Că e 200, că e... Asta nu o să intru aici, că asta puteți să intrați și dumneavoastră să vedeți. Ce aș vrea să rămâne este că investim în tehnologie, mergem cam pe aceeași linie cu care am mers de foarte mult timp și suntem, cum să spun, foarte activi în partea asta de inovație. Da? Întrebare. Da. Se poate închiria tot pachetul sau un anume tip de pachet sau doar achiziționare, în cazul în care, nu știu, un IMM se zice că la chiar și nu mai are ce să facă un echipament, să le vândă. Cum să le poți să dai? Să fac o funcție utilă, să poți să închiriezi pe perioada, nu desfășori activitatea de care
să zicem, în infrastructură, noi HP, de vorbesc strict de HP, ce face HP, investește în aceste echipamente să le dezvolte, să le aducă și le poate aduce la parteneri ca partenerii noștri, care pot oferi aceste servicii. Da? Adică infrastructura respectivă, după aceea se poate închiria pe ce aveți nevoie să testați. Și se poate presupun că este 94 de prima. Nu se desfărea o plecare la greație. Da? Și în plus, soluția de leasing, companiile care se duc cum face parte de leasing operațional financiar, pe care tu poți să iei aceste echipamente, le folosești pentru trei, plătești o chirie și ori duci până la capă leasing, ori la un moment dat le plătești. Noi avem un program, de exemplu, Dar nu cred că are legătură cu așa. Da, nu știu dacă are legătură cu partea asta. Aveți un grup de finanțare, de leasing. Dar, uite, avem un program, se numește Demo Buyout, așa îi zice. Și se iau infrastructurile acestea în test. Durează pe 3 luni de zile, testul respectiv. Da? Inițial. Se fac se stabilesc chiriarile, astfel încât se poate face dimensionarea care din ele, despre care infrastructură vorbim. Și dacă e nevoie să prelungim această perioadă de 3 luni de zile, se poate plăti, să zicem, o chirie, da? Să zicem. După aceea, această infrastructură se poate cumpăra, se poate achiziționa. Care este avantajul? Este că este fantastic prețul, pentru că dar infrastructura aia vine nouă de la fabrică, în pachet, în cutii, la dumneavoastră în site. Îi faceți, să zicem, deployment-ul de la zero, adică bare metal. Faceți testele în funcție de ce aveți nevoie și după aceea puteți chiar să o cumpărați. Cumva, la final, ele vor fi ca un fel de liniu pe linia asta, pentru că sunt folosite de către dumneavoastră în textele respective. Da? Și atunci ajunge la un preț foarte competitiv. Da? După aceea, dacă să zicem că avem situații că... Am mișcat un pic, m-am entuziasmat și am schimbat slide. Poate o să spuneți, nu o să vreau fix ce aveți dumneavoastră aici, ci poate aș vrea să văd dacă se poate livra pe bucăți această infrastructură. Ce părere aveți? Se poate livra pe bucăți? Se fac parte de vorbim noi, domnul nu văd de ce nu s-ar putea să aici, dacă domnul a voie, și de întrebarea pe care a pus-o și ceva mai devreme cu cele două, că mai este încă un set de soluții din acest care se cheamă Hyper-Converged System. De fapt, ce vrea HPU să propună și ce noi propunem ca și partener HP este, de fapt, o soluție în care tool-urile de management pentru network, storage și computing nu sunt distribuite și sunt administrate de către 3 oameni foarte diferiți. Este unul singur, trebuie să chemă oameni. Și atunci, în momentul în care îmi iau fie un converge, fie un hyper-converge, care este un pic mai departe de ideea de convergență, ideea nu este neapărat, nu știu, nu să vreau să fac principia cu leasing-ul, dar în momentul în care vreau să pun ceva în picioare cât mai repede, și aș mă recomand de discuția de la cloud-ul la exact. O alternativă, în cazul în care cloud-ul nu mi este permis, pentru că eu și cu ideea de la devreme. Sunt situații care trebuie să le acceptăm, în care nu avem voie, nu știu dacă este situația în particular. Îmi asigură un timp de deployment și de uptime final la ce vreau să fac. Aici este valoarea și se poate lua pe componente sau se poate lua bandă. Avantajul acum este evident în sensul celui de bandă, pentru că atunci el vine împachetat, între ghilimele, să spun așa, îl pui în priză, îi dai drumul și ai o consolă. Din consola respectivă te-a pus și la niște fluxuri de provizionare din OneView, sau dacă îți place și vrei să insiști, un PowerShell. Adică poți să faci deployment de 5-7 servere de Windows VMware sau Hyper-V sau orice soluții în niște scripturi făcute. Exact, iar vis-a-vis există un pachet demo în care este o mașină virtuală și să faci un virtual și poți să testezi, să te joci cu 20 de rate. Să vezi că am putut comporta un sistem de provizionare, să vedem ceva mai mare. De fapt, de la acolo cumva și manifestă întreaga lui putere. Să vezi că, să te imaginezi cam cât poate să faci un sistem de genul ăsta
pe bucăți, care stai și spororit pe făcut sau să faci netofix, să faci rulantul, să faci conectivitate, să faci și plăitul sau să faci la cabine. Pe când din noua view, ăsta deja are conectivitate prin spate la fiecare nivel, un click sau ceva mai multe click-uri, oricum, user-friendly. Există ca un fel de hartă interactivă, să zicem, și poți să vezi exact conexiunile, mă rog, la nivel logic între toate componentele. Poți să extrapolezi ce zicea Cătălin de la nivel de deci, lamă, șasiu, conectică, rack, mai mulți racks într-un data center, prin intermediul componentelor acestea de la Sea of Sensor, adică bucățile alea care spun cam ce temperatură consum chestiile pe partea de servere. Deci poți vedea în infrastructura ta unde e mai rece, unde e mai cald, astfel încât să-ți muți clădurile din diverse lame. Poți chiar, dacă să zicem că ai înlocuit, ți-a căzut, să zicem, un server cu totul, poți să-l înlocuiești și să refacă tot ce înseamnă mapare automat. Știe, da, să-și preia cumva profilele pe care tu le-ai setat înainte. Și atunci el o să-și preia profilele astea. Știi? Mă rog, cumva ar trebui toată infrastructura să fie inteligentă, așa se numește. Adică rack-ul, de exemplu, are niște lame pe el, care îți spun ca un fel de sensor de prezență. În momentul în care tu ai trecut serverul în el, o să-ți spună la ce nivel, că e la 18, că e la 10 cu un rack. Exact. Să știi exact la ce server ai dat restart. Dacă ar ști să facă și pe cabling chestia asta? Se face, da. Deci, partea de conectică, la șasiu, deci trebuie să fie mufele albastre. Dacă sunt mufele albastre, e de bine. Deci partea de PDU-uri și alimentare au mufele acestea albastre și dau adică această inteligență, informațiile despre consum, putere, etc. Poți să le obții chiar la nivel de PDU. Da? Cu toată infrastructura aceasta inteligentă. Bun. Scuze, am citat un gând. Te rog, deci asta e scopul. E de bine. Tot pachetul presupun că are undeva pe partea electrică, ce poate ca generator, ceva, sau mult spus generator. Ceva care să-mi susțină în cazul care în clădire mie mi-a picat și generatorul mi-a picat și că se poate întâmpla. Adică vine cu, să zicem, o formă de APC-uri, niște chestii. Deci, pot să fac asta odată, să zicem, la nivel de server. Serverele noi Gen 9, dacă v-am jucat cu ele, cu generația nouă de serverele racabile, au pe lângă sursa mea, sursa 1, la sursa 2, am o componentă ca un fel de un mic UPS. În a doua sursă. Deci am sursă pus un mic UPS, care poate să mă lase timp de alea 2 secunde cât am nevoie să dau un graceful shutdown la serverul meu. Deci sunt astfel de soluții odată, la nivel de lamă. După aceea, dacă extrapolez, pot să ajung la nivel de UPS și da, pot să pun ce vreau eu acolo, pe partea de generator, etc. Soluțiile astea micuțe pe care le am strict până intră generatorul în... Deci doar la nivel de FLC. Da. Să stau liniștit, că nu mi-au... Spuneam strict de UPS-ul ăsta micuț care e pe a doua. Altfel pot să pun UPS-ul cu vreau, două, etc. Sau, mă rog, extend din și pot să pun și alte componente. Pentru că tot ce înseamnă infrastructură pe echipamentele noastre este infrastructură standard. Din punct de vedere al conecticii, că este FC, că este Ethernet, că vorbesc despre partea de alimentare, totul este standard. Și, bineînțeles, pe partea de virtualizare se integrează cu orice mediu de virtualizare. Este ușor inteligentă, să zicem, dacă era așa, mai atașam niște... Atașam și niște bani aici, le puneam pe clădire și atunci chiar ne asiguram sistemul că nu mai stau la PC-ul, că mi-a visat o viitor baterie sau așa mai departe. Ei, acum eu exagerez un pic, dar... Nu este neapărat o exagerare, pentru că, să zicem că mă gândesc la ce înseamnă fonduri europene acum, da? Da? Deci eu am nevoie și de o finanțare pe tema asta. Și atunci, să zicem că eu vreau să investesc în învățământ, în financiar, în diverse, pentru a gestiona fondurile mele.
Și atunci am nevoie de o infrastructură de genul ăsta green, care să răspundă la anumite cerințe și să pot să pun pe tot. Ați văzut dacă sus ca clădirea inteligentă pe care am făcut-o românul nostru, se poate aduce și la un nivel mai mic de camere inteligente. El dacă vrea să am un data center, trebuie să mi asigur toate resursele, mai ales dacă țin la data să fie de genul ăsta. resursele, mai ales modul în care gânditul respectiv, în care toată căldura generată afară este absorbită în dedesubturile clădirii sau a camerei respective și este folosită pentru a genera curent către echipamente care chiar contează. Deci se pot integra și se pot face mai mult, dar din perspectiva mea, acum asta e ce o vizionat. Avem niște soluții care se numesc apoli. Merg foarte mult pe... Adică, noi avem niște direcții. Energie, saving, la. Bun. Și s-a ajuns la concluzia că se consumă foarte multă energie pe URAC și atunci am nevoie să găsesc soluții alternative. Aceste soluții, care cumva îmi dau pe fiecare, deci ajung cartușul e atât, un server, care de fapt sunt 4 servere în el, am 4 procesoare pe fiecare și 45 de cartușe într-un enclosure de 4 ceva de genul acesta. Mă rog, tot dragul meu ajunge la cât ajunge. Cumva, să zicem, tot ce înseamnă data center la noi a fost înlocuit erau 24 de rack-uri și am ajuns la un sfert de rack, unul singur, pe tot ce înseamnă consolidare, da? Pe acest Apollo. Și ce este fain este că unde este implementată această soluție este o universitate care folosește energia să face pe apă. Folosește apa mea care a ieșit din transferul de căldură pentru topirea aleilor iarna din universitate. Deci fac un fel de cogenerare. Da? Deci putem să mergem până acolo. Da? Și avem astfel de soluții. Bun. Aici am vrea să adăugat și o concluzie pe care știu că o aveți și de asta încercăm și noi să discutăm despre ea. Și noi pot. Și noi pot. Să optimalizeze în regulă. Problema pe care o avem și noi și multă lume avem în momentul în care discutăm de data center este că este o cameră este o cameră în care provizionăm în care provizionăm la un moment dat un sistem de condiționare, un sistem de humidificare, un sistem de redundanță la nivel de power. Dar cu toate astea, nu știu în ce măsură este 100% eficient pe termen mediu și lung și atunci și soluțiile noastre de față se fac performance optimizate. Dar sunt în care luăm, dacă să-i spunem, un container de dimensiuni mai mici sau mai mari, în care sunt puse aceste echipamente despre care vorbim, da? Convert system, keeper convert system, și așa mai departe, și tot ce înseamnă răcire și alimentare se face în acel container minimizat și pot să, în afară de avantajul de a fi deja din ce în ce mai green, mai eco, un alt avantaj este cel de mobilitate, da? De anumiți parametri. Deci este un alt avantaj. Pentru că, nu știu, aici Avila nu a punctat. Tu ai întrebat mai devreme la un moment dat dacă există și ceva redundanță la nivel de power. Eu știu că deci convert system sau hyper-convert system se rezumă strict la computing storage method. Dacă vrem să adăugăm și power, Symmetra sau APC sau HP, nu contează, se poate pune, bineînțeles, dar aia e un alt proiect față de convert. Adică integrat în același... Dar în momentul în care vorbim de un moment optimist aici. Ok. Nu, mulțumesc, mă ajută. Ideea este felul următor, că scopul acestei întâlniri este să fie cât mai interactiv posibil și să vedem cum reușim să mapăm soluțiile și ce avem noi cu cerințele dumneavoastră. Cam de aici aici vrem noi să ajungem. Și podurile despre care vorbea Cătălin pot chiar fi puse pe acoperișul clădirilor pentru a răspunde la diverse situații construite din punct de vedere al spațiului. Noi avem acum, aș vrea, dacă se poate, să luăm o pauză de 5 minute, astfel încât să mai respirăm un pic și după aceea mai intrăm o dată mai în amănunt pe soluțiile noastre, dacă e ok. Echipamentul de stocare. Da? Deci, pur și simplu am adăugat echipamentul de stocare cu credențialele lui undeva înainte de a să mai activitile.
Și după aceea pot să fac partea aceasta de profesionare pe, să zicem, switch-uri în zona de sun, ca dau acum un exemplu cu celulare în diagram. A fost un fel de, este un fel de preview, cam la această, cum ați putea să vă jucați cu el să faceți testele respective, astfel încât să puteți să vedeți cu ce vă poate ajuta în viața de zi cu zi. Chiar în cazul în care să zicem că infrastructura noastră nu vă permite încă să aduceți toate componentele în OneView, adică să spun că nu aveți legii cu Virtual Connect și cu 3 pași. Care este avantajul la OneView este că licențierea se face pe server și se investește foarte, foarte, foarte mult în el. Și atunci, tot ce înseamnă noutăți care se aduc, de exemplu, urmează să se introducă partea de management de networking, vor fi adăugate fără costuri suplimentare, să zicem, în această licență. Deci putem să considerăm că este un avantaj funcționarea lui ea, să zicem, avantaj. Bun. Cred că pot să mă întorc la prezentare. Cam ăsta era un teaser cam ce poate să facă OneView și cum puteți să faceți prezentare. The server profile. I can do that now all within the server profile. This is just as easy as adding a fetus to a VM. Now I can go in and dynamically carve scan storage in the server profile and attach it with the same ease of use. If I mark that as permanent or not permanent, that governs if it lives or dies with the server profile. So by unchecking that box, when I Bun, deci ne întoarcem la soluțiile noastre conversiste. Deci ca un fel de sânge rezumat sau cei care au dat mai târziu în sală. Există diferite tipuri de soluții pentru diferite tipuri de utilizatori, respectiv workload-uri, care au la bază componente standard, adică servere, personal hardware, că sunt blade-uri, storage, că avem, să zicem, storage virtual, că avem RAID, că avem alte echipamente de storage din portofoliul nostru, networking, infrastructură și servicii atașate. Cu ocazia asta vreau bună mai avem un coleg care a venit la urmează să ne susțină o prezentare. El este Florin acum. Bună! Salut! Așa, deci înseamnă toată infrastructura, adică componentele hardware, management și servicii. Și toate pot fi, să zicem, vă ajută în acest timp de răspuns, da? Să răspundeți la cerințele de business mai repede, organizat, standardizat, să zicem, provizionat. Poate că o să spuneți că în mediul în care suntem noi acum foarte competitiv, o astfel de soluție cumva, să zicem că nu prea s-a vândut sau s-a implementat aici în România. Și aș vrea, dacă îmi permiteți, să facem un fel de, să zicem, un mic studiu de caz cu o astfel de structură implementată și o să o rog pe Alina, dacă se poate să vă povestească un pic. Vreau să vă povestesc despre un Convex System 700. Este primul vândut din Europa Centrală și de Est, este vândut de noi echipa locală din România. Clientul este un client din zona de producție, industria auto. Ei au început niște discuții pentru partea asta de Convex System. Acum un an jumătate, vreau o infrastructură care să fie cost efectiv, să o virtualizeze, să se implementeze foarte repede
și au ajuns după mai multe teste la acest complex sistem. Este foarte incredibil să spunem la acest sistem. Implementarea s-a făcut în 4 zile. Pentru că acest sistem este atât testat, cât și configurat în fabrică. Înainte de comandă se completează tot felul de fișiere cu informațiile de la client, cu IT-ul, cu absolut tot ce este nevoie pentru configurarea acestui echipament. Cât a durat completarea? Nu. A fost cam 2 zile. Discuția se face de un coleg al nostru de la tehnic. În toată povestea asta sunt English, project manager cu unitate, permiși de afară, care fac conversite. Colegii noștri contactează la fiecare împreună cu partenerii, bineînțeles, și iau toate informațiile, le pun în acel fișier, îl pun la fabrică împreună cu comanda și tocmai de-aia se face foarte repede implementare. De asta a fost, în 4 zile am avut conversite, suntem faimoși și echipa din România e faimoasă în Europa Centrală și de Est. După noi au mai venit, bineînțeles, și alți colegi, care au fost primiți și așa am fost mulțumesc. Bun. Bravo. Asta în cazul în care să zicem că o livrăm așa, cumva conform cererilor respective, standardizat, răspundem timp de 4 zile, să zicem că poate cerințele au fost deja foarte bine stabilite. Dar, dacă vrem să obținem această infrastructură conform unor cereri, să zicem, mai speciale, poate că nu se știe exact cam care este rata de creștere, poate nu se știe exact care este, cum facem finanțarea, poate, că sunt foarte multe variabile când se construiește o astfel de soluție. Atunci există posibilitatea să se construiască o astfel de soluție pe bucăți. Și atunci intră maestria partenerilor. Bună! Ce faci? Bun. Vreau, dacă poți, să ne povestești un pic despre proiectul pe care voi îl aveți în derulare, cu componentele, să zicem, din Converse System. Adică, să zicem, Converse System 700, da? Și mă refer la Play-ul, să zicem, Play-ul 2 lame, 460. Virtual Connect, pentru partea de infrastructură convergentă, adică acces atât Fiber Channel cât și Ethernet. Despre, să zicem, pachetul de OAMP, despre Tribal, care 7400 este acolo. Și cam, nu știu, ce mai vrei să mai povestești? Vorbim, ai spus, nu este un domeniu care au fost cerințele, de fapt, acolo, că asta ar fi utilizat să știți, în primul rând. Discuția este de a avea un mediu suficient de dinamic pentru a face față la diverse modificări și încărcări de performanță care se întâmplă acolo. Și un proiect care este doar un prim fabrice de acolo să facă. Și atunci, soluția pentru noi a fost să ne gândim într-un fel sau altul la sistem. Într-adevăr, luate pe bucăți de către noi la momentul respectiv, dar în final soluția este aceeași. Este vorba de un set de echipamente tip Break System, care sunt deja cunoscute pe piață, sunt ceva un echipament scolește IPA, așa cum cu suficient de mult spațiu, astfel încât să țină în spate 3 cutii de blade-uri, astfel încât să-și poată face infrastructura în modelul pe care dorește. În special acolo este vorba de o soluție pe Hyper-V și o soluție VDI bazată de asemenea pe Microsoft la origine. Ideea acolo este că acest client dorește să-și mute în acest cluster de resurse computing, storage, networking, pe partea de applications. În momentul de față, el își pune la punct diverse soluții în domeniul în care activează și atunci are nevoie de alte putere de procesare și de stocare în același timp pentru datele care le generează, dar în același timp vrea să aducă end-userii, da? Stațiile de lucru să aducă în acest modul, care pot fi
mult mai ușor administrați, cel puțin, dacă nu controlați, ca să zicem așa, da? Și în momentul de față, soluția a fost, sunt adevăr, Blade System cu Virtual Connect, care avem Converge Networking, și 3PAR ca și fundatul de storage pentru a asigura suficient de multă performanță. În domeniul VDI, cel puțin, este nevoie de suficient de multă performanță, iar 3PAR face față cu brio, puteți vedea la scrie și online în diverse informații vis-a-vis de performanța lui. Microsoft, din păcate, nu sunt specialistul. Nu mă pricep la social media în Microsoft. Ce să spun? Glumește. Fiind foarte multe oameni pricepuți aici, înseamnă să nu spună prea multe. Poate mai bine beneficiu pentru client comparativ cu o altă alternativă. Au fost mai multe variante acolo. De ce ales până la urmă scenariul? Avantajul, pe cum am spus la început, el vrea dinamică. Deci, în principiu, partea principală, el are nevoie să-și provizioneze acele medii virtuale. Da? În momentul în care are nevoie la un moment dat să-și pună la punct un mediu, chiar și discuția anterioară de la Sebastian, cumva în aceeași direcție mergea, da? Dinamica necesară impunea niște parametri, atât la nivel de computing, da? Avem suficient de multe resurse la dispoziție, care stau în așteptare doar pentru a avea cineva nevoie de ele, da? Ele sunt de fapt acolo. Și partea de OneView, da? Pentru automatizare provizionare și partea de Virtual Connect, cum și storage 3PAR, sunt atât de ușor integrate, astfel încât provizionarea și mecanismul ăsta de livrarea resurselor virtuale către utilizatori sau administratori de aplicații, nu înțeleg cum veți, business developer nu este bine spus în domeniilor. Este mult mai simplu. Asta este principalul din business pe care îl vorbim acolo, care l-am simțit solicitat foarte mult de producție. Da, între timp, colegul meu Mișna, în capul poate spune acolo, pentru zona de VDI, vorbim de... Dacă eu fac o vreau să ne povestim despre partea de Microsoft. Din componența proiectului la care lucrăm noi acum, să zicem, cel mai activ și în curs de livrare chiar la acolo. Deja Cătălina a povestit cumva de componența hardware, adică cum am adus la un loc și de ce și care au fost, să zicem, ce lucrări de ce. Cumva, pe partea de Microsoft, pentru că despre asta povestim și de aceea sunt făcute aici, cam cum răspunde la integrarea cu infrastructură. În zona de infrastructură să folosim virtualizare Hyper-V, care este un cluster de Nu e bun. Nu e bun. În cele 24 de break-uri HP, un storage 3PAR, care poate să oferă servicii pentru toți utilizatorii de VDI din care o instituție. Acestea sunt provizionate automat, folosind soluția VDI de Microsoft și oferă utilizatorilor accesul la niște mașini virtuale care practic se leagă la toate echipamentele lor de laborator. În afară de asta mai sunt niște servere de file server care sunt accesate tot în data center, astfel încât funcționește este foarte rapid între acestea și transferul local. Bun. Deci, cam asta cumva am vrut noi să vă arătăm că nu sunt doar niște, să zicem, infrastructuri împinse de către tehnologia la care noi trebuie să zicem cont de ea, ci sunt chiar soluții care se dezvoltă, se construiesc și răspund, să zicem, exact cum a spus Cătălin, modular, în funcție de cerințele care sunt la client, în diverse medii și în diverse tipuri de scenarii și cerințe. Da?
Deci nu vorbim despre avioane sau lucruri care nu sunt acum aici, ci lucruri care se construiesc, se livrează și funcționează foarte, foarte bine. Ce mai vreau să vă mai povestesc despre Convergence Systems Infrastructure și componentele din ele, pentru că cumva am văzut că, să zicem că știți despre partea de servere și provizionare și procesare mai mult, dar pe partea de storage și în special la 3PAR mă gândeam dacă aș putea să spun câteva, măcar să zicem așa, idei. Cum a fost construit și gândit acest 3PAR, deci componentă din acest Convergence Systems. Oamenii care au plecat din HP, au fost o divizie care a plecat din HP, au construit acest echipament, care s-a numit 3PAR, și s-a construit pentru a răspunde la cerința aceasta de oferire a unei infrastructuri, de fapt a performanței ca un serviciu. Storage as a service. Și atunci, de ce este, să zicem, mai deosebit decât celelalte tipuri de storage din, să zicem, industria aceasta, este că poate să răspundă la solicitări foarte diferite. Deci, în același timp, să fie workload-uri care să zicem că avem un raport pe care trebuie să-l dăm la sfârșit de lună. Într-un astfel de proiect de TTI, de virtualizare, la ora 9:30, toată lumea trebuie să avem acest post și toată lumea trebuie să intre pe infrastructura respectivă, la ora respectivă. Poate că nu știm. Că de obicei, când întrebăm la storage, încercăm să calificăm, da? Întrebăm cam ce aveți nevoie, ce capacitate, care sunt performanțele care aveți acum, ce vreți să obțineți, pentru care e scopul care răspunde cerinței de storage, că nu am capacitate, că nu am performanță. Cam întrebările sunt cumva, aș vrea să facă de toate. Dacă se poate... Exact. Și, bineînțeles, să fie foarte bun din punct de vedere al proiectului. Dar cumva atunci când se face calculul de preț, se face calculul pe toată infrastructura, altfel de, să zicem, total cost of ownership, adică ce înseamnă amprenta pe care o utilizează, chirie, consum de energie, etc. Și acolo începe acest echipament să strălucească, pentru că reușește într-o infrastructură care, cumva, din termenii acestea de marketing ajunge, dar ăia sunt marketing, eu am făcut testele, în lista mea, să zicem că o infrastructură care este prezentă de 150 de TEA, eu pot să aduc să prind toate mecanismele acestea de optimizare a capacității, fără să fie o penalizare la performanță, ajung la o jumătate din capacitatea pe care era tradițional în storage-ul existent. Deci, în astfel de proiecte de consolidare de storage. De-aia vreau să vă povestesc despre acest 3PAR. Sunt teste de performanță, se pot verifica pe Storage Performance Council. Sunt, să zicem, entități third party care rulează astfel de teste de performanță și 7400 echipamente despre care vorbim în infrastructura pe care împreună cu colegii de la Crescendo o implementăm acum. Are timpul de răspuns și performanța cea mai bună pe partea aceasta de storage enterprise. Ca timp de răspuns și ca performanță. Bun. Ce vreau cumva să... am promis că nu o să intru în detaliile acestea de produs și asta puteți să găsiți foarte bine dumneavoastră. Vreau doar cumva să rămânem cu niște idei cu ce înseamnă acest comfort system, da? Cu integrarea cu tot ce înseamnă, să zicem,
infrastructură și nu doar de la HP și nu doar FIEP, ci și parte de virtualizare. Ce înseamnă timpul de implementare, reducerea acestor costuri și nu neapărat costuri cât timp de livrare la client. Ce înseamnă, să zicem, integrarea cu aceste standarde gen OpenFlow, OpenStack, unde să zicem că merge acum tehnologie. Da? Bun. Cătălin la un moment dat povestea despre Hyper-Converged System. Cumva este creatorul mai mic al lui Converged System 700. Să zicem că ar fi pentru undeva 300, probabil 500 de utilizatori ar putea să răspundă o astfel de soluție. Deci ele se aplică pot răspunde la toate cele 4 tipuri de workload pe care le aveam noi. După aceea există și specializat funcție de, uite, SAP HANA, eu vedeam. Și asta, și pentru acest appliance există o astfel de soluție. Dar de aia spun că nu are rost să intru acum în detaliu pentru fiecare. Ce ar vrea noi cumva să rămânem, este că sunt construite astfel încât să răspundă la tipurile respective de workload-uri și la posibilitatea aceasta de a fi modular sau, dacă nu, să le putem face pe bucăți. Da? Deci dacă nu livrăm cu totul, să putem livra pe bucăți. Bun. Tot prin intermediul lui Sebastian, că n-a avut prima prezentare, n-am ce să fac, să tot construiesc în baza acestea. Deci vedeți că interacționăm foarte bine și cu să zicem, modulul de cloud din nostru. Bun. Deci, nu cumva, să zicem, în ultimul rând, aș vrea să zicem, să avem 2 lucruri care ieșim din prezentarea asta. OneView și Converged Systems. Cam pe asta punem noi foarte mult accentul și nu doar accentul, ci promovăm și vedem că chiar se întâmplă și ceva, răspund la cerințele dumneavoastră. Ce mai către, să zicem, cu ce plecăm acasă și cu ce am putea noi, să zicem, să vă ajutăm pe partea asta, este să testați OneView, să vedeți cum funcționează. Dacă nu testați doar pe el, puteți să testați doar de infrastructura, cum vă povesteam de programul acesta de demo. Putem să facem, chiar împreună cu, avem competența atât noi la nivel național, cât și colegii noștri de la Crescendo și de la Chinet, să livrăm un concept pentru astfel de soluții, astfel încât cumva să vedem dacă într-adevăr și cum răspunde infrastructura respectivă la cerințele de business. Și suntem aici să interacționăm, să povestim, să vedem e bine, unde mergeți, cum facem. Dacă aveți întrebări. Aș prefera să luăm întrebările în pauză. Ok. Dacă... Prima întrebare. 1, 2, 3, 4, 5. Aș vrea să luăm în pauză ca să ne putem microorganiza. Ok, super. Bun, deci cam atât am avut de spus, adică noi de spus, că nu, după cum ați văzut, nu am fost singură și asta este foarte important, că am foarte mult ajutor din toate părțile și vă mulțumesc pentru asta, pentru